că sunt mult aici în această seară înainte Domnului. Este o ocazie specială în care inimile noastre se întâlnesc cu El. Fiecare ocazie în care ne întâlnim cu Dumnezeu e o ocazie specială. Și doresc din inimă ca să avem în sabatul acesta bucuria întâlnirii cu Dumnezeul nostru, dincolo de bucuria întâlnirii unii cu alții. Dragii mei, aș dori ca pentru scurte momente în seara aceasta să ne îndreptăm gândul asupra unui pasaj din Cuvântul lui Dumnezeu din Matei, capitolul 21. Într-o zi în care Domnul Iisus se comportă un pic altfel decât de obicei. Sunt câteva elemente unice din activitatea Domnului Hristos care se întâmplă în săptămâna aceasta. Primul element este intrarea Domnului Hristos în Ierusalim. Știți că El de fiecare dată spunea celor pe care îi vindeca să nu spună nimănui. De data aceasta însă creează așa un pic de agitație în jurul lui, intrând călare pe mânzul acela de măgar în cetate. Atunci când fariseii spun, nu e după cum faci tu, poruncește-le să tacă, Domnul Hristos spune, dacă vor tăcea ei, pietrele vor vorbi. Apoi intră în templu, îi sconește pe vânzătorii de acolo. În ziua următoare se întâmplă un alt element interesant. Domnul Hristos caută o smochină într-un smochin și pentru că nu o găsește, El care până atunci binecuvintează, de data aceasta Domnul Hristos blestemă. Sunt câteva elemente, spuneam, unice în activitatea Domnului Hristos. Și după momentul acesta în care smochinul este blestemat, Domnul Hristos intră în templu. Pe fondul acesta al evenimentelor întâmplate, da? Domnul Hristos a intrat călare pe măgar în Ierusalim, nu orice măgar și nu ca orice om care intra cu asinul încărcat de poveri în Ierusalim, ci așa cum intrau împărații. Apoi a făcut un pic de ordine în templu, ceea ce mai făcuse odată 3 ani de zile înainte, dar între timp nu mai făcuse nimeni. Și pe fondul acesta apare întrebarea din versetul 23. Preoții cei mai de seamă, Matei capitolul 21, și bătrânii norodului i-au zis, cu ce putere faci cu lucrurile acestea și cine ți-a dat puterea aceasta? E întrebarea lor, poate legitimă din punct de vedere, cine ți-a dat voie să faci cu lucrurile astea în casa noastră? Cu ce autoritate, cu ce putere? Fariseii și cărturarii aveau un sistem foarte interesant de autoritate. Se spune că, în general, un învățător nu avea autoritate prin el însuși, ci un rabin avea autoritate pentru că cita un alt rabin care avea autoritate de la un alt rabin. Fuseseră anumite perioade în istoria iudaismului în care marele preot sau un rabin cu experiență putea să facă pe un altul rabin. Dar pentru că s-au constatat anumite abuzuri sau s-au constatat că în felul acesta au ajuns rabini unii care nu trebuiau să ajungă, s-a decis ca autoritatea de a numi sau de a face pe cineva rabin să o aibă numai Sinedriu. În contextul acesta, înțelegeți de ce oamenii aceștia întreabă cine ți-a dat voie, cine ți-a dat autoritate? Că noi nu ți-am dat această autoritate. Problema autorității este de când spune Biblia că ea a încolțit în mintea unui înger care s-a întrebat într-o zi de ce numai Dumnezeu poate să decidă ce am voie să fac și de ce eu însumi
Nu poți să decizi ce am voie să faci și ce nu. Păcatul a pornit de la problema autorității. Și gândiți-vă că și în lumea noastră păcatul a intrat tot prin problema aceasta, prin discuția aceasta. Șarpele a venit la Eva și a spus: de ce doar Dumnezeu să-ți spună ce să mănânci și ce nu? Tu nu poți să decizi ce poți să mănânci și ce nu. Cine poate să-ți spună ce e bine și ce e rău? Tu însuți, a spus Satana, ești cel care trebuie să decizi. Nu Dumnezeu trebuie să decide în dreptul tău. Vă sună cunoscut refrenul ăsta? Tu trebuie să decizi ce e bine și ce e rău. Nu l-ați mai auzit niciodată? Nu e așa că e refrenul zilelor noastre? Tu ești cel care hotărăști ce e corect și ce nu. Tu decizi ce faci cu viața ta, tu decizi încotro să o iei. Și gândiți-vă că Dumnezeu dă atâta valoare puterii de decizie a omului, încât a hotărât o vreme pentru judecată. Ce înseamnă judecată? Judecata înseamnă că Dumnezeu are atât de mare încredere în mine și în tine, încât într-o zi mă va întreba de ce am decis așa și de ce am decis invers. Dacă noi n-am avea putere de decizie, dacă noi n-am avea putere să hotărâm încotro să o luăm, atunci Dumnezeu ne-ar mai chema la judecată și ar zice: asta a fost circumstanța, asta a fost ispita, asta a fost... Problema autorității o găsim în Scriptură, în multe exemple, în familie, în biserică, în societate, e această luptă pentru putere. Cine are putere și de unde are putere? Și dacă ne uităm cu atenție la ceea ce se întâmplă în biserica primară, problema e destul de spinoasă și acolo. Gândiți-vă că în biserica primară erau două feluri de autorități. Nu autorități în sensul de autoritățile publice, da? Și de persoane care aveau autoritate. Erau persoane care aveau autoritate pentru că le-a fost dată de biserică și erau persoane care aveau autoritate pentru că Dumnezeu le-a chemat să aibă autoritate. Dar de fiecare dată biserica recunoștea această autoritate pe care Dumnezeu o da. Gândiți-vă la momentul în care Duhul Domnului spune: puneți-mi deoparte pe Pavel și pe Barnaba pentru lucrarea pe care i-am chemat. Și ce face biserica? Își pune mâinile peste ei. Adică recunoaște această autoritate pe care a dat-o Dumnezeu. Cu cât ne apropiem de sfârșitul primului secol și cu cât conducătorii locale ai bisericii încep să aibă din ce în ce mai multă autoritate, cu atât prezența acestor oameni aleși direct de Dumnezeu în biserică scade. Acum, lucrurile trebuie privite în echilibru. Nu există varianta ideală în care să spui: dom'le, doar cei chemați de Dumnezeu în biserică, biserica nu poate să dea autoritate nimănui. În biserică e nevoie de ordine, da? Dumnezeu este un Dumnezeu al ordinei și al disciplinei. Totul trebuie făcut în chip cuvincios și cu rânduială. Ceea ce am vrut să subliniez este că problema aceasta rămâne. Gândiți-vă și în Israel. Dă-ne un împărat care să aibă autoritate, să știți noi pe cine recunoaștem ca stăpân, ca conducător al nostru. Dragii mei, nu e simplu. Pentru că sunt mulți care vin și spun: pe mine m-a chemat Dumnezeu. Și Dumnezeu nu i-a chemat. Sunt mulți care pretind că ei vin în numele lui Dumnezeu și Domnul Hristos spune: vor veni mulți în numele meu și vor zice: eu sunt. Și ce vor face? Vor înșela pe mulți. Și tocmai de aceea Dumnezeu a lăsat în Scripturi ca autoritatea supremă să aibă cuvântul Său, să aibă exemplul Domnului Hristos pe care le găsim în Scriptură. Și Scriptura este etalonul după care putem cântări autoritatea tuturor. Gândiți-vă că apostolii au spus:
Judecați voi dacă nu e mai drept să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Da? Deci Scriptura este cea care ne arată în această dilemă a autorității care este răspunsul la care trebuie să apelăm. Și Domnul Hristos a spus, dați cezarului ce este al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Deci El recunoaște atât autoritatea cezarului, cât și autoritatea lui Dumnezeu. Dar, spune El, ele trebuie respectate în limitele pe care Dumnezeu le-a lăsat. Fariseii se considerau autoritate. Și din punctul acesta de vedere, Iisus nu avea ce să caute în lumea lor. Pe de altă parte, nu erau sinceri. Știți de ce spun că nu erau sinceri? Ce îi spune Nicodim Domnului Hristos? Știm că ești un învățător trimis de la Dumnezeu. Păi știau sau nu știau? Deci aici îl întreabă, de unde ai autoritate? Dar Nicodim spune, Doamne, știm că ești un învățător trimis de la Dumnezeu. Și observați că Domnul Hristos răspunde cu o contraîntrebare. Vă voi pune și eu o întrebare. Și dacă îmi veți răspunde la ea, vă voi spune și eu cu ce putere fac aceste lucruri. Botezul lui Ioan, de unde venea? Din cer sau de la oameni? Întrebarea era destul de directă și concretă. De ce era foarte concret? Pentru că atunci când Ioan a început să predice, Scriptura spune că unii dintre cărturari și farisei s-au dus și ei unde? S-au dus și ei la Ioan să boteze. De ce s-au dus? Observați, dădea bine în momentul acela să recunoști că botezul lui Ioan venea de unde? Din cer. În momentul acesta însă, când Iisus Hristos îi întreabă, ei nu știu ce să răspundă. Dacă vom răspunde din cer, ne va spune atunci de ce nu l-ați crezut. Și dacă vom răspunde de la oameni, ne temem de norod, pentru că toți socotesc că Ioan a fost un proroc. Știți ce e ciudat? Că oamenii aceștia nu gândesc cum e adevărat să răspundă, ci gândesc cum dă bine să răspundă. Să știți că aici începe drama creștinilor din lumea de astăzi și poate și drama noastră. În momentul în care nu mai spunem ce e bine, ce e adevărat, ci spunem ceea ce știm că așteaptă celălalt să spunem, ceea ce dă frumos în fața celorlalți. În momentul acela intrăm în familia aceasta atât de mare a fariseilor din Scriptură. Preoții căutau un răspuns politic, nu unul real. Asta e marea problemă. Și ei nu stau să se întrebe cum a fost, ce dovezi avem, ci stau să întrebe ce zice lumea dacă zicem așa sau zicem invers. Gândiți-vă, noi creștem cu chestia asta de mici. Nu fa așa, de ce? Râde lumea de tine. Așa, cine e lumea? Și gândiți-vă, de câte ori nu alegeți să facem într-un fel sau altul, nu pentru că noi considerăm că e bine sau rău, ci pentru ca nu cumva lumea să ne vede noi, nu? Creștem cu ideea asta. Să nu râdă lumea de tine. Și până la sfârșit, avem grijă să spunem, uite, la mormântare, să faceți așa, să faceți așa, să faceți așa. De ce? Să nu râdă lumea de noi. Nu? Nu zicem așa? De multe ori nu mai gândim cum e bine și cum e rău, ci ce o să zică lumea dacă fac așa sau fac invers. Știți-vă la cât de mulți oameni din jurul nostru ar veni în biserică, dar nu vin de ce? Ce o să zică lumea? Gândiți-vă cum ar fi viața noastră de multe ori, dacă în loc să alegem să facem ca să nu râdă de lumea de noi, am alege să facem ce e bine, ce e adevărat, ce zice Dumnezeu. Și avem aici un exemplu suprem, exemplul Domnului Hristos. A venit Satana la el și a zis, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește ca pietrele acestea să facă. Și ce a zis Domnul Hristos? Nu mi-e foame.
Așa a zis. Nu-mi place mie pâinea să o mănânc goală. Pâinea trebuie să o mănânci cu ceva lângă ea, nu? Așa a zis. Nu? Nu, dar cum a zis? E îngăduit să explice. Stă scris. Stă scris. Da? Am avut în studiile din sabatul trecut. Apoi l-a dus pe strașina templului și a spus sari. Și Domnul Hristos n-a spus, nu vreau. Nu putea să zic că nu vreau? Sincer, dacă ne-ar fi pus pe noi și ar fi zis sări, și nu stai mă de aici cum să sari. De ce zice Domnul Hristos? Aici. Stă scris. Observați, Domnul Hristos recurge de fiecare dată la autoritatea Cuvântului Lui Dumnezeu pentru a justifica ceea ce face. Gândiți-vă că noi de multe ori recurgem la autoritatea care vine din noi. Nu-mi place, n-am chef, nu vreau eu. Ca să nu facem anumite lucruri. Dar trebuie să ne întrebăm de fiecare dată. Atunci când avem și o lămurire în Cuvântul Lui Dumnezeu cu atât mai mult. Cum e bine? Cum zice Dumnezeu? Da, în maniera în care, știți, eu fac pe față ce zice Dumnezeu că nu e bine și după aia vin și întreb, auzi, care e voia lui Dumnezeu în viața mea? Frații mei, am văzut imaginea asta într-o situație, o tânără urma să se căsătorească cu o persoană care nu avea aceleași convingeri religioase ca ea. Și pe toată lumea întreba, care e voia lui Dumnezeu? Cum să cunoști voia lui Dumnezeu în viața ta? Cum să o cunoști? Ce să faci? Adică eu disprețuiesc Scriptura și încep să pun semne și încep să pun tot felul de lucruri ca să cunosc voia lui Dumnezeu, că voia lui Dumnezeu e cum? E limpede în Scriptură lăsată, da? Ori, acesta era păcatul fariseilor. Ei înlocuiau cum e adevărat cu ce e convenabil. Aceasta spune multe despre ceea ce era în inima lor. Nu interesa adevărul, ci felul în care era corect să răspundă. Și atunci Domnul Hristos le răspunde cu o parabolă, totuși. Și care e parabola pe care o spune el? Un om avea 2 fii. Vă place? Vă place? 2 fii? Nu e așa că ați vrea să fie cu 3? De fiecare dată, poveștile Domnului Hristos au 2 fii. Parabola fiului risipitor. Câți erau acolo? 2. Mi-aduc aminte la ora de religie din clasa 6, 7, nu mai știu când. A întrebat preotul în clasă: copiii, noi cum trebuie să fim? Ca fiul cel mare sau ca fiul cel mic? Noastră cum ați vrea să fiți? Ca fiul cel mare sau ca la mic? Nu-i așa? Un coleg a stat și s-a gândit săracul și a zis până la urmă ca fiul cel mare. Preotul s-a încruntat la el și a zis nu. Da, parcă nici așa derbedeu ca la mic nu e bine, nu? Cum e bine să fie? În parabolă sunt 2. Și amândoi sunt cum, frații mei? Bun sau răi? Răi. Hai să vedem în parabola asta cum sunt. Un om avea 2 feciori, s-a dus la cel dintâi și a zis: fiule, du-te astăzi și lucrează în via mea. Nu vreau, i-a răspuns el. În urmă i-a părut rău și s-a dus. Și s-a dus și la celălalt și a spus așa. Și fiul acesta a răspuns: mă duc, Doamne. Și nu s-a dus. Care din amândoi a făcut voia tatălui său? Cel ce s-a dus mai târziu, dar s-a dus. Da, așa dacă te iei după ce a zis fiecare... Cum? Cel mic. Care a fost bun? Până la urmă, cel mic a fost. Care a refuzat în... Până la urmă, că s-a dus, dar inițial... Neapărat niciun. Adică, observați tablou, unul zice că nu se duce, dar până la urmă se duce, altul zice: mă duc, Doamne, fac, cum să nu? Tot ce vrei. Și după aia... Nu s-a dus. Ascultam vreo 2-3
ocazie, vineri seara, mă duceam spre biserică, la Radio Vocea Evangheliei, o discuție legată de imigranți. Toată lumea vorbește de imigranți. Și o doamnă credincioasă, firește, că de obicei credincioșii sună la posturile de radio creștine, spune, Doamne, ne bucurăm, să-i binecuvinteze Domnul, pe oamenii ăștia, să aibă Domnul grijă de ei, dar să stea acolo în țara lor. Vedeți? E ușor să vorbești frumos, dar e mai greu să faci. Și imaginea aceasta a Domnului Hristos e foarte elocventă pentru imaginea bisericii. Pentru că, la urma urmei, în lumea asta, și nu doar în lumea asta, și în lumea creștină, toți oamenii sunt buni sau răi. Afară de noi. Noi nu suntem răi, așa. Și în fața unei astfel de dileme, care e mai bună, la care a zis că nu se duce, dar s-a dus, sau ăla care a zis că se duce și nu s-au dus, fariseii au răspuns cum am răspuns și noi, nu? Ăla care s-a dus până la urmă. Și Domnul spune, da, dar aia nu sunteți voi. Că voi ați zis că vă duceți și nu v-ați dus. Domnul Hristos consideră că sinceritatea oamenilor, chiar și împotriva sa, este mai preferabilă în ochii săi decât fariseismul celor care cred că au convingeri corecte, dar care se departe de Dumnezeu. Domnul Hristos nu vrea să spună aici că e bine să zici nu, dar important este să te duci până la urmă. Ce El vrea să spună că, de multe ori, cei care sunt sinceri în încrâncenarea lor de a nu se duce, sunt convinși mai ușor de Duhul lui Dumnezeu să se schimbe, decât cei care cred că sunt buni și promit că se duc și nu se duc. Scriptura spune, o, rece sau un loc. Cum să fie rece? Nu zice, e rece, frate. N-ai ce să înțelegi, e rece. Și Domnul zice, o, de fi rece sau un loc. Este același strigăt. Dumnezeu îl apreciază mai bine pe omul acesta care îi pare rău și se duce, decât cel căruia nu-i pare rău că nu s-a dus. A zis, nu i-a părut rău. A zis că se duce și nu s-a dus. Și ce a zis? N-am putut. Care părut rău? Mă duc altă dată. Ce mai? Nu ar trebui să uităm că din perspectiva aceasta a parabolei, lumea e împărțită în două. Cei ce spun nu lui Dumnezeu și cei ce îi spun da lui Dumnezeu. Și n-ar trebui să uităm că mulți din cei care îi spun nu lui Dumnezeu sunt dispuși să se răzgândească și mulți din cei care îi spun da lui Dumnezeu sunt dispuși să nu facă nimic altceva decât atât. Nu există altă cale decât întoarcerea. Și din punctul acesta de vedere, amândouă categoriile sunt pierdute. Și ăla care zice nu, și ăla care zice da, dar nu se duce. Ceea ce face diferența este această schimbare a omului care i-a părut rău. Și nu ne pare rău. Am auzit expresii, poate noastră n-ați auzit aici, nu ziceți. Îmi pare rău că am fost prea bun. Nu? N-ați auzit niciodată? Îmi pare rău că am fost prea bun. Ce părere de asta, fraților? Ce părere de asta?
să spare rău. Ca să spară rău trebuie să fii convins că ceea ce ai făcut e greșit, e rău. Gândiți-vă, noi venim la biserică și spunem, Doamne, ai milă de noi, că suntem păcătoși. Și dacă ar veni îngerul la ușă și ar zice, auzi, ia foaia asta de hârtie. Scrie și mie 10 lucruri pentru care îți pără rău astăzi la biserică. Te-ai rugat Domnul Hristos, ești păcătos. 10 lucruri pentru care îți pare rău. Concret. E ușor să scriem sau nu e ușor să scriem? Nu trebuie să răspundeți mie. Dar gândiți-vă de câte ori nu spunem, Doamne, vrem să fim mai buni. Mai buni în ce, frații mei? Ce e asta, fim mai buni? Toată lumea vrea să fie mai bună. Toată lumea zice că e bună. Ați auzit un om care zice că el e rău și când zice că e rău, zice că e bun. Eu zice, sunt bun. Sunt prea bun. Cine e? Cine sunt ăștia? Nu cumva Fiul cel Mare care zice, mă duc și nu se duce. Nu ușor. Pentru că de multe ori e mai ușor să se întoarcă cel ce știe că e pierdut decât pentru cel ce este acasă. Exact ca în parabola fiului risipitor. I-a fost mai ușor să se întoarcă celui pierdut afară din casă decât celui care era pierdut unde? În casă. Și această parabolă pe care Domnul Hristos o prezintă, o spune celor care erau în casă. Aș vrea să puteți câteva lucruri și mă opresc. În primul rând, nu poți să-L cunoști pe Dumnezeu, nu poți vedea puterea Lui dacă tot ceea ce contează pentru tine este să dai răspunsuri cum vrea lumea. Trăim în mijlocul acestei lumi. Nu trebuie să fim pricină de potignire pentru semenii noștri. Dar autoritatea noastră trebuie să fie Dumnezeu și Cuvântul Lui. E prima lecție pe care o învățăm de aici. În momentul în care noi dăm răspunsuri cum credem noi că e bine, cine este autoritatea? Noi. Ce înseamnă asta? Că noi luăm locul lui Dumnezeu. De ce faci asta? Așa cred eu că e bine. Dar cine ești tu? Nu vă supărați că întreb așa. Dar Scriptura spune că noi trebuie să luăm decizii gândindu-ne ce așteaptă Dumnezeu de la noi. Nu mai trăiesc eu, nu? Ci Hristos trăiește în mine. Ori trăiește Hristos în mine, ori știu eu. Așa că știu, e mai bine. De ce știi? Și Domnul Hristos le spune fariseilor, cum puteți crede voi care umblați după slava pe care vă dați unii altora? Al doilea lucru pe care aș dori să-l punctez este că Dumnezeu îi apreciază pe cei ce sunt sinceri și gândesc la ceea ce spun și fac. Nu vreau, am fost sincer, dar după aia s-a gândit, mă, ce am zis eu. În schimb, celălalt care a zis, da, mă duc, nu s-a gândit. Nici măcar în minte ne-a gândit să-i pară rău, să zică, băi, tată, îmi pare rău, mă duc mâine. Nu. Vreau să înțelegem că sistemul lumii este sistemul robiei absolute. Satana a căutat să ofere oamenilor o falsă libertate de gândire și acțiune ca să-i transforme, de fapt, în robii săi. Dumnezeu nu obligă pe nimeni. Tatăl nu e obligat pe voi să ducă la muncă. Ce a zis? Dacă pute astăzi, dacă nu s-a dus, n-a luat. Nu ia să zică, nu te duci? Să nu mai vii la toamnă să culegi struguri. Apostolii au fost incomozi atât pentru evrei cât și pentru romani. Pentru că aveau ca autoritate supremă în viața lor pe Dumnezeu. Tocmai din cauza asta. Atunci când facem un lucru, trebuie să ne întrebăm, îl facem pentru că ne-au cerut alții sau pentru că avem convingerea că Dumnezeu ne cere să facem. În urmă, mi-a părut rău. Ori tocmai asta nu vrea Satana să face.
nu vrea să ne pară rău. Noi spunem multe, promitem multe, ne lăudăm cu multe. Dar dacă nu facem ceea ce spunem, e degeaba. Deci, gândiți-vă doar cât îi propunem noi lui Dumnezeu. Cum am cântat la deschidere, atunci când menționat timpul acela. Al meu ești, Iisuse, și cât te iubesc. Așa au zis și ucenicii. Și după ce au zis vorbele astea, și ce s-a întâmplat? Toți ucenicii l-au părăsit și au fugit. Deși înainte spuseseră, Doamne, noi știți-vă, oare nu cumva și noi îl vindem de multe ori pentru o vorbă, pentru un gând, pentru un fapt? Și că las 5 minute credința la o parte, o mai iei? O mai iei. Asta era șocul lui Nicodim. Gândiți-vă că Domnul Hristos i-a spus, trebuie să te naști din nou. Trebuie să-ți pară rău. Și le-a spus, Doamne, nu se poate mie să-mi pară rău. Eu predic chestia asta la biserică, învăț pe alții să le pară rău, dar nu mie. Și Domnul spune, ba da, ție trebuie să-ți pară rău. Tu trebuie să te naști din nou. Și nu ne vine să credem că lucrurile astea sunt pentru noi. Nicodim avea nevoie să se nască din nou. Și gândiți-vă la imaginea asta cu nașterea din nou. Pus lângă ceea ce zice Tatăl. Acest fiu al meu a fost mort și înviat. Asta e pocăința. Și de fapt, dacă a murit, s-a mai întors sau nu s-a mai întors el? S-a întors al treilea fiu. Cel care zice că se duce și se duce. Până la urmă, în parabolă, sunt 3 fii. Și în asta, și în parabola fiului risipitor. Pentru că intenția lui Dumnezeu, planul lui Dumnezeu, gândul lui Dumnezeu, visul lui Dumnezeu, este ca să existe un fiu care să spună, mă duc, Doamne, și se duce. Dar pentru asta trebuie ca fiul dintâi să moară și să învieze. Și chestia asta trebuie să se întâmple cu amândoi. Nu există un fiu bun decât cel care a murit și a înviat. Deci mai aș vrea să ne gândim serios la noi în seara asta, la viața noastră, noi de care fii suntem. Suntem de aia care zicem că nu, sau suntem de aia care zicem da, dar oricum nu ne ducem. Nu vreau să sugerez că nu există nimeni care să zică da și să se și ducă. Există. Dar există doar aceia care au murit și au înviat. De altă parte, chiar dacă merge pe drumul acesta, Apostolul Pavel spune nu că am căpătat premiul sau că am ajuns de săvârșit, dar alerg înainte. Căutând să-l apuc. E o luptă pe care o dăm în fiecare zi. Eu mor zilnic, spune Spiritul Profetic. Este strigătul Apostolului Pavel. Eu mor zilnic. Și dacă această lucrare nu se realizează în viața mea și în viața ta, în fiecare zi, dacă nu murim în fiecare zi, atunci suntem fie unul, fie celălalt. Dar oricum am fi, suntem pierduți. De aceea, haideți să ne gândim serios la viața noastră și să alegem să fim al treilea fiu. Cel care zice și ce zice, face. Pentru că mai mult decât orice, al treilea fiu a fost Iisus Hristos. Pentru că El a zis și a făcut. Iată-mă că vin. Și când a zis, a venit. Domnul să ne dea putere să călcăm pe urmele Lui în fiecare clipă. Amin.